cultivate margarita? Numele meu este Margarita. Am venit din Ucraina la București, din orașul Cercasă. M-am mutat aici din cauza războiului, pentru că aveam o situație de viață dificilă. Trebuia să muncesc și nu aveam cu cine să-mi las copilul, pentru că toate școlile și instituțiile de învățământ se închideau. Este imposibil să lucrezi când ai copil mic. Nu aveam cu cine să-mi las fetița, nu exista această posibilitate. Adică, la acea vârstă, nu ar fi putut să stea încă singură acasă tot timpul și să studieze online. Așa că am plecat imediat în Belgia, unde am vrut doar să încerc să trăiesc acolo, ca și prietenii mei. Și apoi, pentru că integrarea a fost destul de dificilă acolo, am decis să mă mut la București. De ce anume această țară, România și acest oraș? Pentru că fratele meu a lucrat aici în sectorul IT și mi-a povestit despre condițiile de ședere pentru ucrainieni în această țară, care sunt mult mai ușoare, mai convenabile, nu la fel de favorabile ca în alte țări europene, Belgia, Germania, și că viața de aici este mai ușoară și similară cu cea din Ucraina. Totdeauna am visat să vizitez Transilvania, castelul lui Dracula. Da, este visul meu. Încă un motiv pentru care am venit aici și îmi place foarte mult această țară. Nu e deloc ușor să găsești aici un loc de muncă la întâmplare. Eu aici cânt, sunt vocalistă, dar ideea asta a apărut chiar înainte de a mă muta în această țară, pentru că și fratele meu și rudele mele mi-au spus că ucrainienii obișnuiau să cânte pe stradă. Pur și simplu, acest lucru este foarte popular aici. Sunt diferite locuri, mulți vocaliști cântă aici, anume în București, spre deosebire poate de alte capitale. Și de aceea, când am ajuns în România, mi-a venit ideea de a cumpăra niște echipament și de a cânta aici, pentru că la fel și în Ucraina am cântat. На світі не знайти, думав, куди вежусь, декілька слів знайшлось, скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер. Cânt în limba ucrainiană. Cântece populare, uneori poate cântece rock, interpretez cântecele lui Scriabin, Irina Bilic, Tina Carol, în principal cântece ale artiștilor ucrainieni. Vă spunem o piesnă ucrainskih виконавців. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжні друзям не забудь подзвони. În prima fază, când am început să cânt, ca să fiu sinceră, am întâmpinat multă rezistență, ca să spun așa. Și mi-a luat ceva timp ca să se obișnuiască cu mine, să-mi câștig dreptul de a cânta în acel loc. Pentru că sunt foarte mulți concurenți, într-adevăr, mai ales români. Uneori auzeam, Ucraina, du-te acasă, cântă acolo și așa mai departe. Dar am decis să rămân și am insistat în continuare să cânt aici, iar oamenilor în general le-a plăcut, pentru că m-au susținut și mai ales compatrioții noștri ucrainienii, care sunt destul de numeroși aici. La fel, am cântat și pe litoralul mării, în orașul Constanța. Și acolo sunt foarte mulți ucrainieni. Am cântat acolo nu doar pe stradă, ci de câteva ori am fost la evenimente unde am participat doar ca vocalistă. Sunt foarte mulți concurenți, iar uneori se apropiau niște oameni și îmi ziceau să nu stai în acest loc, pentru că imediat venim noi și o să cântăm aici. Însă știu căci cântăreții nu procedează în așa fel. În așa caz, noi ne înțelegem, căci odată ce am venit împreună în acea locație, atunci cântăm pe rând. Am încercat și eu să lucrez într-un restaurant de aici. Am vrut să mă angajez acolo ca vocalistă sau poate ca ospătăriță, dar munca s-a dovedit a fi mult mai grea și au plătit foarte puțin. Tot ce era mai greu, curățenia și diferite alte sarcini mai grele, trebuia să le fac eu. Așa că am renunțat de la acel job și acum lucrez doar ca vocalistă. Foarte neplăcut a fost când lucram într-un restaurant.
Se observa foarte tare atitudinea. Spuneau că dacă va fi război, Ucraina ne va lua în primire. Adică cu atâta lipsă de apreciere pentru faptul că noi lucrăm aici și atunci încă trăiam pe gratis. Era foarte greu la început să găsești aici un loc de muncă pentru ucrainieni, mai ales când nu cunoști limba. Am auzit și multă compasiune. Unii străini cunosc deja fraza glorie Ucrainei, adică mi-o spun tot timpul, mă susțin, mă aplaudă. Sunt mulți astfel de fani. Da, și bineînțeles, sunt solidari. Ei ne urează ca pacea să vină în țara noastră cât mai curând posibil pentru ca noi să ne putem reîntoarce. Așa că da, sprijin există, desigur. Sunt foarte bine primită. Mulți oameni imediat recunosc că este limba ucraineană. Am observat des acest lucru. Ne-am adaptat bine, deoarece atunci când am sosit, era încă în vigoare programul 50-20, adică se asigurau locuințe gratuite, mese gratuite sau plăți pentru ele. La început nu puteam găsi apartament, însă apoi, din întâmplare, am găsit un hotel foarte frumos unde am locuit în cadrul programului cu alți ucrainieni. Era pe gratis. Și apoi, din septembrie, ei bine, am început să lucrez chiar mai devreme, iar în septembrie programul s-a încheiat, însă noi continuăm să locuim acolo. Am fost bine primiți în acest hotel. Vreau să le mulțumesc și acestor oameni. Este foarte bună atitudinea personalului din hotel față de ucrainieni. De asemenea, este foarte bine că există o școală ucrainiană aici. Nu este chiar atât de integrală ca în Ucraina, nu există o astfel de evaluare, dar copilul se află acolo toată ziua, poate frecventa această școală și în paralel o școală românească împreună cu alți copii ucrainieni. Și se află de asemenea foarte aproape de noi. Așa că e foarte convenabil. Ne place această școală, ne plac profesorii, există un program foarte bogat, nu doar lecții, ci și diverse activități pentru copii. Aici există o comunitate de ucrainieni, ceea ce face ca România să difere de Belgia, unde am locuit eu. Pentru că ai cu cine să comunici, ca să spun așa, adică aici sunt foarte mulți oameni de ai noștri. Mi-aș dori ca ucrainienii să se sprijine mai mult unii pe alții, să comunice mai mult între ei. Acest lucru este cu adevărat foarte suportiv, foarte favorabil adaptării și integrării în această sau altă țară. Spre exemplu, aici există un centru de tineret pentru ucrainieni, multe organizații unde pot comunica unii cu alții. Mi se pare că dacă ești singur, este mult mai greu să te adaptezi. Iar dacă există un astfel de sprijin, aș dori ca ucrainienii să se unească și să se sprijine reciproc. În viitorul apropiat, intenționez să rămân aici, deoarece este sezonul pentru activitatea mea muzicală și deja m-am acomodat puțin. Iar pe urmă, bineînțeles, aș vrea să mă întorc acasă, pentru că mi-e dor de casa mea. În 2 ani și jumătate am fost acasă doar o lună. Desigur, acolo au rămas unii prieteni și niște cunoștințe cărora le duc dorul. Dar totuși, nu există planuri foarte clare, pentru că este dificil să planifici ceva concret în această situație. Ceva concret planuate.